găsit la al doilea episod de standard de acest canal. Momentan am făcut două de unul de Brawl Stars. Unul de Brawl Stars. Asta este al doilea de standoff 2. Deci chiar este al doilea. Primul nu prea a fost mișto, așa că a fost un mișto, dar că doar am deblocat un skin. Ceea ce nu prea era fain. Skinul ăla totuși mi-a plăcut, doar că nu vreau ceva. Hai că-s prost. Vreau să vi-l... nu mai pot. Că s astea full. Mamă! Mama, care ești, mă? Pe. Ce? Ok. Ok. Uite, acel skin pe care tocmai mă omor băiatul ăla. Skinul ăla vreau să vi-l arăt și vouă. Și cred că... Ok. Vreau să-mi pun un pic facecam-ul, dar nu mi se potrivește. Mai ales că eu sunt acum într-un curs, v-am zis, am doar 7. Mama, eu intrat-o. Fuck. Mamă, fiind că nu i-am dat un scop. Cum era să-i dau un scop? Mamă, cred că trebuia să fie noob rău, frate. Să-i dau un scop. Mă rog, cred că meciul ăsta nu o să fie win. Dar dacă eu... Hai tu te împisici. Pentru că nu o să vreau să-mi schimb arma, în caz că e vreo unul, o să țin pistolașul ăsta. În caz că e vreo unul pe aici pe sus. Știți ce zic? Dar nu văd de piciorul ăsta, fac. Mamă, l-am văzut pe tip. Mamă, l-am văzut. Țeacă. N-aș pare meciul ăsta. 38 la 35, imposibil. Meciul ăsta nu o să fie win. Ok, rip băieții. Rip băiatul. Ok, tipul ăla acolo. Ce-ți e rău. Bun, încă un headshot. AVP, da. Bine, tipule. Bine. Bine, frate. Chiar vrei tu să te joci așa de mult cu un AVP? Frate, efectiv nici n-am... S-o cam încălzit. Sus. Cine vreau să știe, eu am ceva deasupra. Practic, mi-am făcut un port fix lângă pat. Și, na. Stau foarte bine în el, doar că mă incomod de joc.
că l-am omorât pe unul care nu vreau. Sau l-am omorât pe... O și murit, tipul. Arthur. Serios. Man. What? Atunci am sărit. Cum mi-a nimerit glonțul. Fuck. Aș vrea să-i dau unul kill de 20 de ori. Bine, lui Mihai i-am dat kill de 20 de și ceva de ori. Ești frate. Ți-a că te-am văzut, fraiere. Îl văd pe tip. Mi-am ținut ținta fix pe cap. Imposibil să nu merg. Ține cineva ținta direct pe cap. Imposibil să nu mă mai ales și cu caciceu. Eu l-am murit. Trebuia să moară că l-am nimerit. Fra. Și moare-te. Trebuia să moară că l-am nimerit. Nu el pe mine, și eu pe el. What? Mamă, fii atent că abia acum m-am prins de unde mor eu. Abia acum m-am prins. Vreau să filmez o oră. Și asta cred că poate fi aproape impo. Bine, acum... Busy. Vreau să... mă rog. Imposibil să intre. Au prea multe, frate. Meciul ăsta cred că nu o să fie al nostru. Bine, frate. Bine. Vezi tu acum. Știi și eu la boss. Nu, bun. Bine, băieții. Bine. Hai să vedem cum mă mai bateți voi cu asta. Eu, mă, această armă foarte, foarte, foarte bună. Hei! Hai pe rozeciu! Fac. Mare, fac. S-o gândit-o. Încarcă. Eu cum trag, mamă, rup pământul. Cum trag pe nou. Nu, așa trebuie să tragi. Așa. Trebuie să tragi așa. Deci, fii atent că pe 91 trebuie să tragi așa. Și trebuie să tragi. Poate că nu înțeles de data. Tocmai de asta mi-e frică. Mi-e să Naruto, what? Mai e doar 4x peste duce. Serios. Headshot boxing.